Bine, scuze. Până venit un nou video din această serie Roblox Adopt Me. Astăzi am să filmăm, că am mai filmat odată și nu mi-a ieșit destul de bine mare, așa că hai să-i dăm drumul. Uite, mă duc aici. Hai, așa se încarcă. Oh my god, deci mie nu vine să cred. Noul update Adopt Me. Și sunt destul de emoționat, că nu am văzut, adică chiar am văzut. Să cățesc. Bun, am participat. Acest update ieri l-am văzut. Așa că am văzut să vi-l arăt și vouă. Stați un pic să se facă mai bine asta. Deci mai bine aștept să se încarce. Ai venit. Oh my god, are dragonul de 900 de Robux. Nu-mi vine să cred. Dacă va da ceva. Pariez pe 5 lei că nu mi-o dă. Pariez că pe 5 lei nu mi-o dă. Pariez. Da. Am pariat. Deci, nu știu. Vei da video dacă am pariat. Tot și vedem că nu poate hai că acum suntem în trade. Fiți unii frăire, ai pe o oră. Hai. Hai. Hai să mergem odată să vedem update-ul. Hai. Nu cred că da. Haide. Sunt chiar curios. Which I heard. No, that. Gata, am ajuns noul update. De aici. Suntem noi aici, unde e foarte multă lume, care nu cred că vor ști că vor apărea pe YouTube. Că uite așa. Nu-mi place să stau cu facecam-ul. Haide să vedem. Aceste boxuri s-au făcut. Văd aici. Hai să ne uităm la aceste biculețe făcute. Nu știu dacă cum se funcționează astea bățuci, dar nu prea înțeleg, poate am să-mi cumpăr și eu. Geba, eu mi-am cumpărat doar câteva chesturi. Vreau să-mi iau aici niște dovrecei. Pet. Vezi că când te putem
Chiar i-am zis, deci trumpeta, dar nu știu cum s-ar numi această trumpeta. Nu știu, dar chiar mi-aș dori. Vine foarte mic. Vreau să mă fac... Dacă vrei să spui ceva. Hai că-ți curios. Dacă vrea să are grijă de mine în acest video, ce-s curios. Cum are grijă de mine. Poate bine sper să are grijă de mine. Cred că nu vă ce face. Din cadrul ala două. Nu știu unde mă duce. Să mă uit. Hai să-mi pun eu meu pet. Vezi, cred că mă duce în zbor cu pinguinul ei magic de absolut 1.000.000 de ani, care nu se câștigă așa de ușor. Cred că făcea să te muncesc zi după zi și zi. Să-și bagă foarte mulți Robux și săptămânari. Nu chiar. Eu ca să-mi bag mulți Robux și săptămânari. Dar chiar îmi place readable. Uite, chiar îmi place. Wow, ce fain pot! Este. Cam atât a fost cu acest video. Eu am fost Robert și ne vedem data viitoare pentru un alt video al Ocni sau alte curiozități.